A fost odată un lup singuratic. În ultima vreme se chinuia destul de mult să vâneze, căci toate vietățile deveniseră unite și se anunțau una pe alta când era cu mătru prin preajmă. Așa că, de voie, de nevoie, lupul devenise vegetarian. Într-o zi, pe când se plimba să vadă dacă a mai crescut firul ierbii, se întâlni cu vecina lui vulpea și începu să se plângă ce grele au devenit vremurile. Alerg toată ziua ca bezmeticul, cu limba scoasă, fără să prind nimic, zise îmbufnat lupul. Eu, în schimb, mă duc foarte bine, spuse vulpea. Dacă ai fi și tu mai parșiv, te-ai descurca precis mai bine. Lupul cugeta adânc, foarte adânc la ce-i spuse vecina lui și pe loc îi veni o idee. Am să fiu și eu și ret ca vulpea și de azi încolo o să o duc mult mai bine, își puse lupul cu încredere. Acestea fiind zise, își făcu rost de cele trebuincioase de la o stână părăsită, stâna din apropiere. Își luă o șubă pe el, își îndesă o cușmă pe cap și, sprijinit într-o bâtă, porni spre stâna căreia îi dădea târcoale de mai mult timp. Ajunse acolo cam pe la amiază, când ciobanii și dulăii se odihneau la umbră. Totul merge strună, își spuse lupul. Așa deghizat cum sunt și cu soarele ăsta puternic, oile vor crede că sunt stăpânul care le duce să se adape. Se apropie tiptil-tiptil de dobitoacele moleșite de căldură și încercă să le cheme, așa cum auzise el de atâtea ori la ciobani. Numai că, din gâtlej, îi ieșiră niște urlete sinistre, de zicea că s-a opărit tot. Pe dată, ciobanii și dulăii au fost în picioare și l-au înhățat pe intrus. Cu greu a reușit cu mătrul să scape din bâtele ciobanilor și fălcile dulăilor. Lupul s-a lepădat de șubă și de cușmă și a luat-o la sănătoasa, mâncând pământul. Și poate că mai fuge și în ziua de azi.